Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima săptămână a lunii decembrie, mai precis, perioada cuprinsă între 1 până pe 7 decembrie inclusiv, așa că, dragilor toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Și haideți să vedem care este energia voastră în această primă săptămână din decembrie. Care este energia, dragilor mei, din Berbec în săptămâna 1-7 decembrie? Energia, dragilor mei, din Berbec în săptămâna 1-7 decembrie. Într-o energie de curățenie. Într-o energie a curățeniei, dragilor, se pare că avem numărul 21 sau numărul 3. Sunteți în acea energie în care veți avea o anumită influență din punct de vedere mental și social și veți încerca să, cu acest apelativ a face curățenie, să faceți curățenie într-un anumit mediu din viața voastră, fie el poate la locul de muncă, să începeți să mai delimitați anumite energii, să nu mai discutați cu unii care poate până acum nu au fost întocmai cum v-ați fi dorit voi sau ați considera că nu mai merită să fie în aria voastră sau în orice aspect al vieții unde voi considerați că este nevoie de un pic de ordine. Aș spune că sunteți foarte spontani în această săptămână și mai degrabă aș tinde să cred că e vorba de o curățenie vis-a-vis de o situație care nu vă implică doar pe voi și poate implica mai multe persoane. Poate că unii dintre voi își vor începe să-și facă curățenie în propriile gânduri, dacă nu vorbim de energii. Da, o curățenie așa, poate să nu vă mai gândiți la, nu mai vă încărcați mintea, de asta spun că e atât mentală cât și socială. Să nu mai vă încărcați mintea cu tot felul de lucruri inutile sau să nu mai pierdeți energie, timp și răbdare, poate, cu anumite persoane. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 1-7 decembrie, atât pe plan profesional, material sau sentimental. Și să vedem. Pe plan profesional. Pe plan profesional se pare că nu e rău deloc. Avem Zodia Leu și eu aș spune că sunteți foarte hotărâți și, într-adevăr, comunicarea voastră, tăria voastră de caracter, pentru că veți aborda o cu totul și cu totul altă strategie în ceea ce privește munca.
Asta ce înseamnă? Că nu veți mai fi, vă veți păstra oarecum, vă veți înfrânge acea impulsivitate care vă caracterizează, dar o veți face prin arta comunicării. Veți reuși, să zicem, să îmblânziți acea fiară care o țineți în interiorul vostru și care de multe ori vă creează probleme, dar asta este. Totuși reușiți să dominați o problemă, să știți cum să o manevrați, să știți cum să o controlați, în așa fel, cu foarte multă strategie, în așa fel încât lucrurile să fie cât mai stabile și cât mai în favoarea voastră. Un lucru important, faptul că avem Marea Preoteasă, este o reușită pentru voi. De ce? Pentru că odată făcând acest lucru, voi veți deprinde în mare parte, cum să spun eu, o anumită seriozitate vis-a-vis poate de anumite persoane legate de locul de muncă, că sunt asociați, că sunt colegi, că sunt șefi, da? Și eu aș mai spune că este posibil să aveți chiar și o surpriză destul de agreabilă. O surpriză destul de agreabilă. Pentru unii chiar poate simboliza și o nouă șansă de angajare care sunteți în căutare. Pentru că veți ști cum să comunicați, cum să dialogați. Și cum am mai spus, faceți în așa fel încât la voi să ajungă această stabilitate cu 4 ăsta de monede. Pentru că veți fi foarte prevăzători și lucrul ăsta o să vă ajute foarte mult. Așa că, dacă nu deprindeți mult mai multă înțelepciune, cu siguranță, totuși ceva benefic vine către voi. Poate chiar, cum am mai spus, o ofertă de muncă. Mergem mai departe. Haideți să vedem cu bănuții. Cu bănuții. Dragilor, am aici două energii. Prima, cu siguranță, sunteți voi. Eu aș zice că în această săptămână, pe partea asta a banilor, sunteți foarte ambițioși vis-a-vis de o anumită situație financiară și cu specificația, haideți să facem o mică diferență. Pentru cei care aveți poate un ascendent într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, e posibil să fiți un pic mai direcți în conversațiile voastre și să nu prea vreți să negociați vis-a-vis de o situație legată de bani. Iar lucrul ăsta cu 8 de monede îmi spune că totuși puteți ajunge la un lucru destul de concret. E ca și cum ai zice, am un as în mânecă și n-am cum să pierd vis-a-vis de această situație legată de bani. În cazul în care nu aveți această situație, acest ascendent în zodii de aer, aș putea să zic că trebuie să fiți un pic mai atenți, pentru că am aici o energie, cineva care e pus poate pe scandal, care are o anumită strategie și care e posibil să vină cu niște vești. Cu niște vești legate de bani, dar mare atenție, nu o luați pe drumul scurt, că sunt posibilități să obțineți acești bani, sunt. Dar nu încercați să faceți nimic, ca să zic așa, neortodox, ilegal. Voi, în această săptămână, într-adevăr, sunteți dispuși să nu renunțați. Nu vreți să lăsați lucrurile așa,
în aer, necompletate, neterminate, ca să zic așa, vis-a-vis de bani. Dar cu toată carisma, cu toată ambiția, cu toată voința voastră puternică, trebuie totuși să aveți mare grijă dacă primiți această ofertă de a face bani sau această, poate chiar și, nu știu, afacere, care ea într-adevăr poate să fie bună, dar cu condiția de a se urma pașii necesari. Este cineva care nu prea place să negocieze. Nu prea place să negocieze și de obicei nu prea își controlează foarte tare impulsivitatea. Dar mie mi-apar, bănuți îmi apar. Ar putea să vină, da. Poți concretiza acest lucru, dar desigur cu anumite condiții. Mergem mai departe. Pe partea relației, se pare că vă pregătiți în această săptămână de un eveniment. Acum știm cu toții, pe 6 decembrie avem Sfântul Nicolae, poate că unii dintre voi aveți pe cine să celebrați cu ocazia acestui sfânt. Și mie mi-apare într-adevăr în această săptămână, pentru unii dintre voi, o petrecere, un eveniment. 4 de bâte îmi vorbește de o relație stabilă, sigură, responsabilă și cu 3 ăsta de bâte aș spune că e ceva planificat. E ceva planificat. Relația voastră se pare că e pe termen lung, lucrați foarte bine în doi și va trebui către sfârșitul săptămânii poate să luați și o decizie importantă legată de, cum să spun eu, de un anumit lucru, de un anumit proiect important pentru voi posibil. Da? Putem vorbi și de un plan indiferent care este acela, că poate vreți să vă măriți familia, că poate vreți să faceți nuntă, că poate vreți să, nu știu, să programați evenimentul de sărbători, ceva unde voi va trebui să decideți împreună. De asemenea, mi se repetă zodiile de aer, în special zodia Gemeni. Dar lucrurile se pare că sunt ok în această săptămână. Cei care sunteți singuri, încă o dată mi-apar zodii de aer, dragilor. Sunt omniprezente în această lectură, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cei care sunteți singuri, ea spune că în acest moment aveți în minte o idee. Într-un fel sau altul, această regină de spade îmi spune că avem și magicianul. Voi sunteți curajoși, așa, sunteți foarte... Cei care aveți, v-am mai spus, un ascendent într-o zodie de aer. Dar există un aspect aici care nu prea... Și anume că vă este foarte greu să vă deschideți către alții. V-ați obișnuit, ori a stat foarte mult timp singur, ori anumite experiențe din viața voastră v-au marcat atât de tare încât vă este foarte greu să vă deschideți vis-a-vis de ceilalți. Iar această săptămână, mai ales că avem și magicianul aici, a spune că aveți ocazia, da, să, în primul rând, să vă ridicați stima de sine, aveți capacitatea să comunicați foarte bine
Iar pajul ăsta de spade îmi poate spune și un nou început pe partea asta sentimentală. Posibilitatea unui nou început, dar cu condiția de, cum să spun eu, de a încerca să nu vă impuneți neapărat într-un mod foarte direct propriile idei. Este cartea care mai mult îndeamnă în a observa pe ceilalți, în a-i analiza, pentru a vedea exact dacă este ceva care te interesează sau nu. Ai capacitatea, se pare în această săptămână cu atât mai mult, de a comunica și a o face într-un mod foarte inteligent. Da? Sunt două cărți care sunt cu două tăișuri. Da? Adică pentru a obține un lucru trebuie să faci ceva. Da? Dacă nu-l faci acel ceva, atunci există riscul să nu prea iasă cum trebuie. Într-adevăr, există posibilitatea, poate să cunoașteți pe cineva, o energie, poate mai tânără ca voi, nu știu dacă are sau nu legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar ce pot să vă spun că ori această energie vă va analiza foarte în detaliu, ori voi chiar asta ar trebui să faceți, mai ales dacă aveți și un ascendent într-o zodie de aer. Să analizați un pic mai bine situația, să nu vă grăbiți. Dacă vă doriți să începeți ceva nou în viața asta sentimentală, în această săptămână. Haideți să vedem și ce mesaj important are pentru voi grădina magică. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Un mesaj pentru dragii mei din Berbec. Și avem vis. Ia-ți o ceașcă de ceai, du-te în grădină și găsește-ți o carte bună. Este de fapt, cred că un îndemn, în primul și în primul rând, de a vă mai relaxa un pic. Probabil că ori ați trecut printr-o perioadă foarte plină de stres, de gânduri, de provocări și e momentul în care să începeți oarecum să vă mai liniștiți un pic. Acum eu la lecturile generale pentru luna decembrie chiar am spus la voi, la partea asta, mai ales a sănătății, să aveți un pic mai multă atenție la stres și la supra-solicitare. Da? Adică echilibrul ăsta între acțiune și odihnă pentru voi în această lună decembrie este, aș zice, vital. Așa că este un îndemn practic de a te relaxa. Poate nu neapărat cu o ceașcă de ceai sau o carte, cu orice altceva ce știți că pe voi vă relaxează și vă păstrează în parametrii normali. Am văzut într-adevăr faptul că sunt foarte multe spade în această lectură. Asta îmi spune că vorbește de foarte multă analiză. Vorbește de cum să spune, un consum mental foarte mare. Pentru că vorbește în mare parte ce crezi tu despre ceva și felul în care tu analizezi acel ceva. Asta duce la, cum să spun eu, un consum mental destul de pronunțat în această săptămână, așa că acest mesaj este binevenit, zic eu, mai ales pentru cei care poate ați rezonat cu această lectură. Bun, dragilor, și bine s-a văzut și din energia principală în care trebuie făcut un pic de curățenie, în sensul poate, cu siguranță, cred și îmi intuiesc, așa este, la nivel mental. Să încercați un pic să vă mai relaxați. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc pentru prezență, cer scuze pentru voce. Până la următoarea lectură, când ne vom revedea, eu vă doresc ca Moș Nicolae să vă pună ceva acolo în ghetuțe, poate nu neapărat dulciurele sau
ce se pune de obicei, ca la copii, dar să vă umple ghetuțele cu bunătate, cu liniște și cu lumină în suflet. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!